house is the world. De pe stânca mântuirii, lumineasa al vieții far, El trimite raze în lume și-al îndreptățirii har. Dârză-i marea și agitată, arca-i plină de trumeți, lăsați lămpile să ardă spre salvarea multor vieți. Continuăm capitolul care l-am început data trecută din cartea Rugăciunea. Rugăciunea fierbinte și continuă este o necesitate. Dacă Mântuitorul lumii, Fiul lui Dumnezeu, a simțit nevoia mai mult decât noi, mai mult nevoia de a se ruga sincer, cu atât mai mult noi, ființe slabe și muritoare, ar trebui să simțim nevoia de a ne ruga zelos și consecvent. Tatăl nostru Ceresc așteaptă să-și reverse asupra noastră plinătatea binecuvântărilor sale. Este privilegiul nostru acela de a bea cu îndestulare din fântâna iubirii nemărginite. Este de mirare că este de mirare că ne rugăm așa de puțin. Cu toate că Dumnezeu este binevoitor și gata să ne asculte sincera rugăciune a celui mai umil dintre copiii săi, partea noastră se manifestă o mare reținere, lipsă de interes pentru a-i face cunoscute nevoile noastre. Ce-ar putea gândi îngerul cerului despre ființele omenești sărmane, neajutorate și supuse ispitei, care, în ciuda faptului că inima iubirii infinite a lui Dumnezeu pleacă spre ele, gata să le dea cel mai mare ajutor ceresc, totuși se roagă așa de puțin și cu atât de puțină credință? Îngerii se închină înaintea lui Dumnezeu și simt plăcere să stea aproape de El. Ei consideră comuniunea cu Dumnezeu cea mai mare bucurie a lor. Totuși, fiii acestuia care au așa de multă nevoie de ajutorul pe care numai Dumnezeu îl poate da, par a fi mulțumiți să umble în afara luminii Duhului Sfânt, fără însoțirea prezenței sale. Întunericul celui rău îi învăluie pe aceia care neglijează rugăciunea. Șoaptele ispititoare ale vrăjmașului îi amăgesc la păcat. Și toate acestea pentru că ei nu folosesc privilegiile pe care le-a dat Dumnezeu prin comuniunea divină a rugăciunii. De ce oare copiii lui Dumnezeu sunt așa de reticenți și lipsiți de dispoziția de a se ruga, știind că rugăciunea este cheia cu care mâna credinței deschide tezaurul cerului, unde se află depozitate resursele inepuizabile ale celui atotputernic? Fără rugăciune continuă și fără veghere atentă, suntem în pericolul de a deveni din ce în ce mai nepăsători și de a ne abate de la calea cea dreaptă. Vrăjmașul mântuirii se străduie fără încetare să ne blocheze calea către tronul milei, ca să nu putem obține prin rugăciune stăruitoare și credință harul și puterea de a rezista ispitei. Fiți stăruitori și sinceri. Rugăciunea fierbinte valorează mult. Luptați în rugăciune asemenea lui Iacov. Agonizați dacă în grădină Domnul Iisus s-a rugat până când sudoarea i s-a făcut ca stropii mari de sânge și trebuia să faceți un efort. Nu părăsiți cămăruța tainică până când nu vă simțiți puternic în Dumnezeu, apoi vegheați atâta vreme cât vegheați și rugați-vă, veți putea rămâne neturburați în harul lui Dumnezeu și va putea să se arate în voi. Iacov a biruit pentru că a fost stăruitor și hotărât. Experiența vieții sale este o mărturie cu privire la puterea rugăciunii stăruitoare.
Acum trebuie ca noi să învățăm această lecție a rugăciunii biruitoare, a credinței care nu sunt deloc la îndoieli. Cea mai mare biruințe în Biserica lui Hristos și ale creștinilor nu sunt acelea care se obțin prin talent și educație, prin avere sau prin favoarea oamenilor, ci sunt acele biruințe care sunt câștigate în camera de audiență cu Dumnezeu. Când credința stăruitoare până la agonie este prins de brațul cel tare al puterii, aceia care sunt dispuși să părăsească orice păcat și să caute cu stăruință binecuvântarea lui Dumnezeu, nu o vor primi. Dar toți aceia care se vor baza pe făgăduințele lui Dumnezeu așa cum a făcut-o Iacov și care sunt dispuși să fie tot atât de sinceri și stăruitori cum a fost el, vor birui așa cum a biruit el. Luptați în rugăciune până când veți obține biruința. Dumnezeu va fi totul pentru noi dacă îl vom îngădui să fie. Rugăciunile noastre apatice, rostite cu jumătate de inimă, nu ne vor aduce rezultate din ceruri. Trebuie să ne străduim, trebuie să stăruim în rugăciune, să cerem cu credință, să așteptăm cu credință, să primim cu credință, să ne bucurăm în nădejde pentru oricine ne caută și ne găsește. Fiți serioși și în privința aceasta, căutați-L pe Dumnezeu cu toată inima. Oamenii își pun tot sufletul și seriozitatea în lucrurile trecătoare pe care vor să le realizeze până când eforturile lor sunt încununate de succes. Învățați cu toată seriozitatea îndeletnicirea de a căuta binecuvântările lui Dumnezeu pe care El le-a făgăduit într-un efort perseverent și hotărât și veți avea lumina adevărului și a harului Său îmbelșugat. Strigați după Dumnezeu cu sinceritate și cu o foame a sufletului. Luptați cu solii cerești până când veți avea biruința. Puneți-vă toată făptura în mâinile Domnului, trup, suflet și spirit și hotărâți-vă să fiți slujitorii Săi consacrați și conduși de Duhul Sfânt. Supuneți lui Iisus dorințele voastre cu toată sinceritatea și a sufletului. Nu vi se va deschide să aveți o consecvență a rugăciunii și nu trebuie să aveți o conversație lungă a rugăciunii cu Dumnezeu sau să țineți o predică, dar spuneți cu inima plină de întristare pentru păcatele voastre. Scapă-mă, Doamne, sau voi pieri. Pentru asemenea suflete există speranță. Ele vor căuta, vor cere, vor bate, vor găsi. Când Domnul Iisus va ridica povara păcatului care zdrobește sufletul vostru, veți trăi experiența binecuvântării și păcii lui Hristos. Rugați-vă fără încetare. În lucrarea de păzire a inimii trebuie să ne rugăm neîncetat și să trimitem neobosit cererile noastre către tronul Harului pentru a primi sprijin. Aceia care poartă numele lui Hristos trebuie să vină la Dumnezeu cu stăruință și umilință, cerând ajutorul. Mântuitorul ne-a spus să ne rugăm fără încetare. Creștinul nu poate să stea mereu în poziția de rugăciune, dar gândurile, dorințele lui pot fi îndreptate fără încetare spre cer. Dacă am mai vorbit puțin, dacă ne-am rugat mai mult, încrederea în sine s-ar risipi. Fiecare respirație ar trebui să fie o rugăciune. Motivul pentru care așa de mulți sunt lăsați singuri în locul ispitei este că nu se păstrează întotdeauna pe Domnul în atenția lor. Când îngăduim ca părtășia noastră cu Dumnezeu să fie întreruptă, atunci ne prindem atunci ne pierdem apărarea. Toate scopurile voastre bune, toate intențiile voastre bune nu vă vor ajuta să vă împotriviți răului. Trebuie să fiți niște oameni ai rugăciunii. Cererile voastre nu trebuie să fie slabe, ocazionale și de formă, ci toată inima perseverentă și continuă. Nu este întotdeauna necesar să vă plecați pe genunchi pentru a vă ruga. Cultivați obiceiul de a vorbi cu Mântuitorul când sunteți singuri, când mergeți pe drum și când sunteți ocupați cu munca zilnică. Inima voastră să se înalțe neîncetat, cerând în tăcere ajutorul, lumina, tăria, cunoașterea. Fiecare respirație să fie o rugăciune. Rugați-vă, rugați-vă cu credință neclintită.
Îngerul legământului, chiar Domnul nostru Iisus Hristos, este mijlocul care se asigură rugăciunea credincioșilor, care se asigură că rugăciunea credincioșilor este primită. De ce să nu vă rugați ca și cum ați avea conștiința liberă și ca și cum ați putea veni la tronul Harului de umilință și totuși cu îndrăzneală sfântă, înălțând spre cer mâini curate, fără mânie și îndoială. Nu vă plecați capetele și nu vă acoperiți fața ca și cum ați avea ceva de ascuns, ci ridicați-vă ochii spre sanctuarul ceresc, unde Hristos, mijlocitorul vostru, stă înaintea Tatălui pentru a prezenta rugăciunile voastre, împletite cu meritele sale și neprihănirea sa ca un miros de tămâie. Sunteți invitați să veniți, să cereți, să căutați, să bateți și sunteți asigurați că nu va fi în zadar. Cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide, căci oricine cere capătă, cine caută găsește, celui ce bate îi se deschide. Rugăciunea fierbinte se înalță ca o mireasmă plăcută. Ei au suportat de bunăvoie greutăți și lipsuri, au vegheat și s-au rugat pentru succesul lucrării lui Dumnezeu. Darurile și sacrificiile lor exprimă recunoștință fierbinte și laudele inimii lor sunt adresate aceluia care l-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Nu există mireasmă mai plăcută care să poată înălța spre cer. Rugăciunile și imnurile lor de laudă se înalță ca o aducere aminte înaintea lui Dumnezeu. 2 heruvimi încântători, câte unul la fiecare capăt al chivotului, stăteau la picioarele cu aripile întinse deasupra lui și atrăgându-se deasupra capului lui Iisus, în timp ce el stătea înaintea tronului îndurării. Ei stăteau față în față și priveau în jos spre chivot, reprezentând toate oștirile îngerești care primesc legea lui Dumnezeu cu interes. Între heruvim se află altarul de aur al tămâierii, iar când rugăciunile sfinților sunt rostite cu credință, se înălțau spre Domnul Iisus, el le-a prezentat Tatălui Său și un nor de tămâie mirositoare se ridica de pe altar, semnalând cu un fum în culorile cele mai frumoase. Deasupra locului unde stătea Domnul Iisus înaintea chivotului era o slavă atât de strălucitoare încât nu am putut să o privesc. Ea părea la fel de strălucitoare ca scaunul de domnie a lui Dumnezeu. Când tămâia se înălța spre Tatăl, slava nespusă pornea din scaunul de domnie a lui Iisus și se revărsa asupra acelora a căror rugăciuni se înălțase asemenea fumului de tămâie plăcut mirositor. Lumina se revarsă cu îmbelșugare asupra lui Iisus și acoperirea tronului Harului, iar slava umplea templul. Nu am putut să privesc multă vreme strălucirea nespus de mare. Niciun limbaj nu o poate să o descrie. Am fost copleșită și m-am întors în prezența maestății sale și a slavei acelei priveliști. Amin. Amin.